de aici și pocniți vârtoți din bici, când am fost de mult pe aici, măi! Bună seara, gazda aleasă! Am venit să trag o brazdă, că așa e în seara asta, să urăm la toată casa, să vă aducem fericire, spor la muncă și iubire. Aho, aho, Bade Vasile, am venit din nou la tine, urăturile frumoase din strămoși ce sunt rămase, de la daci, de la romani, urate de atâția ani, cu pluguri mari și trazi de boi, tragem brazde pe la voi, brazde trase de la Traian împăratul și de când s-o zidit satul, din bunici, din străbunici, trageți brazde pe aici. Și aceste obiceiuri așezate pe temeiuri, noi și astăzi le păstrăm și am venit să vă urăm la fereastră, jucălăi, ia mai de lată! Aho! Aho! Sala lui Sfântul Vasile, bine v-am găsit, gospodari, cu bine, că de bine ce-un serat, noi ne-am apucat de arat. Dealul Gămălim și Valea Ierusalim, brazdă neacă le sturnam și prin brazdă semănam, grâu mărunt și grâu de mare, să dea Domnul să ne sară. La 3 luni de zile s-a dus Bădica Vasile ca să vadă, era Dumnezeu roade. Fiul era copt, răscot, numai pus de bun în snop, la urechi zângălăi și godată mai plăcăi. S-a dus Badea Vasile la piața la Soroca, unde se vinde ferul cu oca și a făcut seceri mărunțele cu mănânci floricele pentru fete frumușele și a făcut și mai zânțate pentru babele colțate și pe toți i-a dus și pe toți i-a pus, cu mâinile se cenau, în clăii rămădeau. Badea Vasile s-a dus la gaz, a luat 9 iepi siriepi după 9 ani sterpi, cu copitele crepate, cu sârmă legate, cu copitele erau, cu nerele vânturau, cu urechile în saci puneau, la urechi zurgălăi și încă o dată mai plăcăi. Și-a încărcat Badea Vasile în 12 care împohorate, cu hlanțuri de fier legate. S-a pornit la moară la Hârlău, cu imagini încet și rău. Iar morarul neștermane, când văzu atâtea care, o-a luat în șerți de mare. Badea Vasile în scări s-a ridicat și la morar a strigat: măi morare, cu toți mațul cu ideale, dacă până mâine dimineață nu va fi păinuța în sac ca gheața, peste moare te-ai arunca, ruscanii te vor mânca. La urechi zurgălăi și colată mai plăcăi. Morarul s-a întors înapoi, o făcut ciogoc și-o pus moara la loc. O stricat cu 2 ouă și-o făcut-o parcă-i nouă. A doua zi dimineață, după neața, când văzu atâtea care încărcate cu povară, a alergat din cămară în cămară să găsească o sârte rară. A alergat în altă cămară, a găsit o sârte deasă de mătasă. A făcut un colac frumos ca fața lui Iisus Hristos, un miere miruit, cu zahăr zăhăruit, pentru noi urători de afară gătit. L-o rupt în 2, le-o dat și 9, l-o rupt în 3, le-o dat și la 3, l-o rupt în 4, le-o dat și la cealaltă pe 4. La urechi zângălăi și încă o dată mai plăcăi. Iar acum, la sfârșit de an, Clubușorul vă dorește la mulți ani. Pentru anul care vine vă urăm numai de bine, voie bună, sănătate, bucurii și spor în toate. Cei din casă să trăiască, cei de afară să înflorească. Iar din nou, când vom veni la anul când s-o împlini, să vă găsim cu bine, cu zărele senine, să fiți stari și mari, mândri gospodari, viața să vă fie plină de belșug și de lumină. La fereastră, zugălăi,
opriți plugul, măi, plăcăi! Aho, aho, la anul și la mulți ani! Mijlocul primăverii, ca doamna cea bogată, dezvoartă de soară, tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fierul, iute ca oțel, la anul și la mulți ani! Zile serene și fericire la mulți ani să trăiți. Zile serene și fericire la mulți ani să trăiți. Da. Din partea asta, dar vă zicem ce urmează. Rămâneți cu bine, fiți fericiți, să mult tot ce doriți, să vedeie Domnul, să vedeie Domnul, să vedeie Domnul tot ce doriți, să vedeie Domnul, să vedeie Domnul, să vedeie Domnul tot ce doriți.
nostru dor străbate, dorule, măi dorule, pentru soră, pentru frate, dorule, măi dor, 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 până-n munți cu crese înalte, dorule, măi dorule, n-am-ai cruța în ceia parte, dorule, măi dor, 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 Urgelistru din Carpați, ca și prutul printre frați, între Putna, Căpriana, s-aude cum plânge mama.
mai fur. Domn primar, primar din 1992, deci are ceva... Nu mai țin minte. Și este așa și eu la toți le spun, pentru acea unire mare trebuie ca fiecare, de la mic și până la mare, începând cu clasa a doua și cel ce a trecut a noua, cei care s-au însurat la orașe s-au lăsat, ce au trecut spre bătrânețe, nu noi, ca pe toți să învețe, să nu uite că suntem și la toți să arătăm că nu a fost și nu va fi vreun cântar ce ar cântări sau măsura măsura dragoste de țara mea. România! Da, candidatați mulți că noi suntem români. Nu vreau să-l muriez măta așa, dar vreau să-l fac așa cum el are, mi-a ajuns. Dacă să mă uiți din noi, trebuie să-l punem așa, să vadă și soția și toată lumea să n-au dizbire. Da, mulțumim. Da. Dar nici primarul unul e, dar este ziua, e mor. E dincolo cu ceilalți. La masă, la masă. Aici e un creștin că îl cunoașteți, da? Da. Pentru că și Cred că mai mult îți sărbătoriți voi decât noi. Ar trebui toți primarii și din partea de Barcii Ștefani să ne unim să facem un lucru care l-am făcut. Să dea Dumnezeu, să dea Dumnezeu, să fim sănătoși. Mulțumesc mult de tot. Asta e, domn primar, vine cu așa să uiți. Da. Eu știu că noi să o citești, măcar să poți citi frumoasă. Da. Dar e scrisă de Bădea Gheorghe, nu de altcineva. Mentalitate cu primul ministru, aici se vede. Și e cam o sat cam bătrân, are 660 de ani, ațitată în 1962. Da, mulțumesc, domn primar. Să știți că am și eu niște daruri, numai că trebuie să vă impui la primărie. Și am înțeles. Și am înțeles că îți place și genul așa. Nu? Nu, la român, eu la mulți primari am fost și acolo din Timișoara și nu, dă-mi-ți uite. Vezi că dacă nu se dăm alea ceva de la Cricova. Da, mulțumesc. Mulțumesc. Am și eu ceva bun de la Cotnari. De la Cotnari. Așa toți vă dați, tot vă duc cu mâinile goale. Da, nu mai dați. Da, mulțumesc. Ceva de la Bucuria, da. Cel mai principal aici e o scrisoare de dragoste. Domn primar, iată am avut. N-ai voie să da. Dar din dar aici se face, da? Dar din dar se face rar. Hai, dați. Hai, bine,